milioane, 12 milioane, 13 milioane, 14, 15 pentru nașa mare. Și că 10 milioane separat pentru toți invitații din această seară, din partea lui Dan Bursuc. Pentru băieții lui Tamago care n-au apucat să vină, 4 milioane, 5 milioane, 6 milioane, 7 milioane, 1 milioane. Din partea lui Dan Bursuc pentru invitatul lui special, pentru campionul României, pentru Lucian Butea, să știe, care știe toată România. Pentru Lucian Butea, care ne simțim onorați că se află aici între noi. Mulțumim frumos din suflet. Ia bagă fondul la maestre. Inimioara mine arde, că cineva e departe. Ce-a avut tu, ghinimone, că a pierdut un avion. E aceeași melodie. Inimioara mine arde, of, că e atâta de departe. Ce ghinion mai identică, nu vezi pe sorta mirezică. Eu mi-aș da și inima să fie acum aici la nunta mea. Tot pentru băiatului care nu e aici, care n-a apucat să ajungă, că a pierdut avionul. Așa informația. Eu le-aș da și inima, că nu e aici, n-a ajuns în România. Eu mă rog, Doamne, la tine, aș vrea să faci o minune, ca să apară